Rycote este o companie care produce suporturi de microfoane, protecții de vânt și accesorii pentru profesioniștii în domeniul sunetului de peste un deceniu. Recent au introdus sistemul NanoShield, cel mai ușor și subțire blimp cu care am lucrat vreodată. A fost denumit Nano pentru că este foarte ușor și ocupă foarte puțin spațiu în geanta de sunet. NanoShield este un sistem revoluționar care, pe lângă dimensiunile și greutatea reduse, aduce câteva îmbunătățiri importante unui design deja clasic. Coșul oval, în formă de fagure, permite o transparență acustică mai bună ca niciodată și face sistemul foarte rezistent la intemperii. Pe lângă asta, faptul că ajustările se fac rapid, fără să fie nevoie de vreo sculă specializată și modularitatea incredibilă, fac acest sistem aproape perfect. Împreună cu nou Rycote HT22, de exemplu, cântărește 364 de grame. Dacă puneți și o prăjină de carbon bună, puteți salva ani buni de durere de spate, inevitabil în industria sunetului. Ca idee, coșul cântărește între 82 și 125 de grame, în funcție de dimensiune, iar împreună cu sistemul de prindere liră, are aproximativ 250 de grame. În orice configurație, cântărește mai puțin de jumătate decât vechiul sistem Rycote WS4, care cântărește 537 de grame. Pentru cameră, ajută din nou faptul că este ușor, fiind alegerea mea personală pentru proiecte de tip run and gun. Cu un Magic Arm puteți înălța puțin poziția pentru a feri de sunetele obiectivului de autofocus și stabilizare de imagine, cum e la Canon, iar în anumite situații puteți sprijini chiar de frunte NanoShield-ul pentru un punct de suport în plus. Poate arăta amuzant, dar este foarte eficient. Am dat unui prieten să încerce acest setup pe care l-am folosit aproape o lună și, fără să-i spun nimic, din inerție, a sprijinit blimpul de frunte pentru un punct de sprijin în plus. Vorba aia, dacă arată stupid, dar funcționează, nu-i stupid. Sistemul vine în 4 măsuri de coș, care sunt grupate în 7 kituri gata de vânzare în funcție de microfonul pe care plănuiți să-l folosiți. De exemplu, eu am mărimea 315 mm și 122. Combinând cel mai mare cu cel mai mic, obțin două blimpuri perfecte pentru majoritatea shotgun-urilor cu care lucrez. NTG3, MK600 și acum HC22. Singurul considerent este că puful antivânt se potrivește doar pe structura originală, dar este nevoie de el doar în cazuri de vânt extrem, cum ar fi, la munte, la mare, în câmp, cu vânt foarte puternic, iar în aceste cazuri nu cred că mai stă nimeni să se gândească la greutatea adițională și puteți monta structura așa cum e ea. Deși mult mai mare decât HC22, eu folosesc blimpul mare cu blana lui pentru situații extreme. Dacă vântul este doar puțin mai puternic, putem atașa ciorapul al doilea, care vine în pachet, din lână Merino și putem să ne bazăm pe el destul de liniștiți. Pe lângă cei doi ciorapi din pachet, mai există la comandă specială un coș de material similar cu cel de la Rycote Cyclone, un titan în industrie, care apără de vânt foarte puternic, aproape ajungând la performanțele pufului antivânt care vine în pachet. În pachetul sistemului primim așa: 3 lire de suspensie pentru 3 măsuri diferite de microfoane cu grosimi diferite pentru a susține greutatea oricărui microfon. Un puf pe măsura blimpului, 2 feluri de ciorap pentru coșuleți, sistemul de suspensie cu un cablu anti-RF și cablu subțire cu mufe Nutric placate cu aur, o perie pentru întreținerea pufului, care este recomandată pentru un sunet cât mai nealterat, un pistol grip pentru folosirea la mână a sistemului, care are și o curea foarte interesantă de nylon, un sistem de prindere Quick Release PCS și unul de 3,8 inch care este standardul în industrie, un săculeț pentru accesorii și un case pentru blimp. De notat totuși, în acest case dur încape doar blimpul gol, fără sistemul de prindere, ceea ce este cam singurul negativ din punctul meu de vedere, singura chestie care mă enervează un pic, dar cine știe de ce au luat această decizie. Pe lângă toate astea, manevrabilitatea este excelentă. Începând cu sistemul Quick Release Rycote PCS, pe care mi l-am și montat pe toate sistemele de susținere, și suportul de mufă XLR ajustabil, care se poate muta până găsim poziția optimă, mai avem și legătura magnetică și felul ultra rapid în care putem expune microfonul pentru a face ajustări sau poate chiar pentru a-l schimba. Dacă nu dorim să folosim sistemul integrat de Quick Release, putem în cam 2 minute să schimbăm complet montura și să-i punem baza de 3,8 inch, care din nou este standardul de pe toate prăjinile cu care am lucrat până acum. Și încă ceva, mufa care este prinsă pe capătul acestui sistem are un pic de unghi ca să putem să punem în anumite cazuri transmitterul direct. După cum știți, cel de la Rode, de exemplu, e foarte mare și atunci s-au gândit că o să avem nevoie de un pic de spațiu extra și atunci l-au pus puțin în unghi. Sistemul ăsta chiar a fost gândit pentru performanță și pentru înjumătățirea timpilor de preparare pe set.
Ajustarea suspensiilor, de exemplu, se face fără a fi nevoie de orice fel de scule, fiind doar nevoie să detenționăm această strângere, mutăm sistemul în poziția dorită, apoi strângem la loc. Și gata. Deci chiar este gândit pentru a ajuta la fluidizarea lucrurilor în teren. Pentru a reduce dimensiunea, avem pistol gripul separat pe sistemul Quick Release PCS. Nu are șurub în partea de jos, cum v-ați aștepta, deci este doar pentru utilizare în mână. Orice protecție ai microfon afectează și sunetul inevitabil. În cazul NanoShield avem două variante de material și implicit două feluri în care este afectat sunetul. Bumbacul organic, ciorapul gri, îl puteți spăla la 60 de grade ca orice alt ciorap. Asta e cel mai simplu model și protejează de vânt mediu, să zicem. Dacă bate vântul mai tare, putem schimba cu ciorapul de lână merino, cel negru, care, apropo, poate fi spălat la 30 de grade la mână, ca orice lână. Pe cablu avem un filtru de interferențe radio, care este foarte important, cât și un low cut sau high pass, cum vreți să-i spuneți, de 80 de Hz. Adică, toată informația de sub 80 de Hz se taie analog. Și există și o variantă de 60 de Hz pentru cei care doresc mai mult carne pe frecvențele joase, cum ar fi cei care înregistrează efecte sonore. Un alt aspect modular este că puteți comanda separat orice, de la șuruburi, cablu de microfon, suspensii sau chiar și ciorap dacă vreți să schimbați orice la sistem. Puteți cumpăra separat și câteva cofraje de dimensiuni diverse pentru a avea un sistem mai versatil. După ce am folosit NanoShield câteva luni, pot spune că este sistemul meu preferat de suspensie și protecție pentru microfon. Îl folosesc pe cameră, în setup-uri în care trebuie să fug cu camera pe acolo, pe prăjină, la producții și, în general, în orice situație în care folosesc un microfon extern. Probabil că o să vă amuzați, dar aceste dead cat, acest puff care vine cu microfoanele, cu toate microfoanele, la fel ca animalul de pe care a fost luat, glumesc, sunt sintetice, trebuie pieptănate, trebuie întreținute, să aveți grijă să nu se ude, să nu stea în gheață, ploaie, zăpadă și așa mai departe. Și pe lângă că mai năpârlesc din când în când după folosință îndelungată, este bine să le pieptănați ca direcția sunetului să fie corectă, să nu interfereze prea mult cu sunetul, pentru că totuși sunt niște materiale destul de groase, sunt special făcute și studiate ca să permită sunetului să treacă corect prin ele. Se vede că am limpostat de ceva vreme VS4 pentru că nu este foarte pieptănat și destul de haos. Am văzut multe producții, ne-a protejat de foarte mult vânt, dar a venit timpul să lucrăm și cu altceva. În continuare îl vom folosi, rămâne ca backup. Să vorbim puțin despre sistemul PCS Quick Release. Sistemul este din aluminiu, extrem de bine construit, foarte confortabil și plăcut la atingere. Se poate achiziționa în mai multe variante. Pentru diverse feluri de rigging, pe 1x4 inch, 3x8, șpigot, este o variantă pentru suprafețe plane pentru stocarea temporară a microfonului, cât și unul light pentru prăjină sau studio și chiar și un quick release cu prindere pentru tuburile de schelă care se folosesc la producțiile profesionale. Prețul este foarte rezonabil și este o investiție bună pe termen lung. Având două NanoShield-uri, țin HC15 într-un sistem și HC22 în altul și schimb rapid microfonul de pe prăjină când trec de la interior la exterior sau viceversa. Acum sunt cam la 1,5 m, ar trebui să înceapă să se audă un pic mai subțire, dar tot destul de folositor și acum sunt la 2 metri și vorbesc normal. Sunt curios cum sună, din experiență o să sune foarte bine, dar o să vedem acasă în postproducție cum o scoatem la cameră. Ca de obicei, Rycote a livrat un produs excelent, părerea mea, bine gândit și sunt curios ce vor mai scoate în viitor. Și, deși este o companie de suspensii, accesorii de sunet, protecție antivânt, Rycote este totuși o companie de sunet. Și bazat pe discuțiile cu profesioniștii din domeniu, peste ani și ani, Rycote a lansat două microfoane, despre care, dacă sunteți curioși, puteți afla un video separat pe care l-am făcut despre aceste microfoane pe acest canal.